Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în berbec. În prima parte a emisiunii voi vorbi despre tranzitele astrologice din această lună și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Acum să vedem despre ce este vorba. Vă doresc tuturor o lună minunată și vizionare plăcută. Luna iulie, pentru voi în mod deosebit, începe cu o întrebare despre cine sunteți cu adevărat. Neptun se află deja în berbec, pe casa 1, direct pe ascendent, casa identității, a corpului, a felului în care intri în această lume. Neptun este planeta dizolvării, a visului, a spiritualului. Când Neptun tranzitează casa 1, casa voastră organică, granițele dintre tine și ceilalți devin mai poroase, se dizolvă. Simți că ești în mijlocul unei transformări de identitate pe care nu o poți grăbi și nu o poți controla cu mintea. Pe parcursul acestei luni, Neptun staționează retrograd. Asta înseamnă că Neptun își începe mișcarea aparent retrogradă. Iar efectul acestei retrogradări devine mai interior, mai adânc. Nu mai ești împins către exterior, ci ești invitat să te uiți înăuntru și să te întrebi: ce din ce credeam că sunt mai este adevărat? Tot aici pe casa 1 este și Saturn, iar Saturn te ajută în acest context să vezi realitatea, să te maturizezi, să crești și să fii foarte pragmatic și foarte lucid în legătură cu viața ta. Apoi Venus, cea care guvernează banii și relațiile, zeița frumuseții, își începe tranzitul prin Fecioară și activează casa a 6-a, unde vorbim despre casa muncii zilnice, a rutinei, a sănătății și va forma un aspect tensionat cu Uranus, care este în Gemeni, în casa a 3-a, care este casa comunicării, a informației. Acest aspect este unul destul de tensionat, este ca și când două energii se freacă între ele însele, nu este un aspect de înțelegere mutuală, să spunem. Concret, ceva în rutina ta sau în munca ta de zi cu zi este brusc deranjat de o informație neașteptată, de un mesaj, de o conversație care schimbă planurile. Uranus aduce întotdeauna surprize, rapide, electrice, uneori deranjante, pentru că ne scoate din zona de confort. Ideal ar fi să nu forțați lucrurile, să rămână așa cum erau până acum. Flexibilitatea și adaptabilitatea sunt cea mai bună strategie în acest context la jumătatea lunii. Se formează și aspectul de lună nouă din Rac pe data de 14 iulie, în casa a 4-a, în casa căminului, a familiei, a rădăcinilor, a spațiului vostru privat. Evenimentul de lună nouă este întotdeauna un moment de început, de sămânță plantată. Ceva nou pornește în viața ta de acasă, poate o decizie legată de locuință, poate o resetare în relația cu familia, poate dorința de a-ți crea un spațiu mai sigur, mai al tău, poate o dorință de renovare. Este un moment bun să te întrebi ce ai nevoie cu adevărat ca să te simți în siguranță. Poate fi o dorință să-ți cumperi o casă, să închiriezi o casă, să schimbi ceva în casa ta, poate fi ceva legat de trecutul tău, de familia ta, ceva benefic care îți oferă siguranță emoțională. În perioada 20 și 21 iulie se produce un eveniment rar și important. Jupiter, care a intrat deja în Leu, în zona casei a 5-a, casa creativității, a iubirii, a jocului, a copiilor, formează în aceeași perioadă 3 aspecte majore cu planete lente. Formează un trigon cu Neptun pe casa 1, o opoziție cu Pluton din Vărsător pe casa a 11-a și un sextil cu Uranus din casa a 3-a. Și dincolo de tot ceea ce înseamnă aceste aspecte astrologice, mesajul este următorul. Casa a 5-a este zona de bucurie, de plăcere. Jupiter acolo înseamnă că această zonă crește, devine mai abundentă, este mai vizibilă. Aspectul benefic cu Neptun din casa 1 conectează creativitatea cu identitatea profundă. Ce crezi acum vine din ceva foarte real și foarte al tău. Îți poți pune amprenta unică în lume. Aspectul tensionat care se formează între Jupiter și Pluton, casa a 5-a, casa a 11-a, arată că această exprimare personală intră în contact cu un colectiv, cu un grup, cu o audiență și că această întâlnire poate fi intensă, transformatoare sau chiar provocatoare. Iar aspectul benefic pe care îl va forma cu Uranus din casa a 3-a vine la pachet cu idei noi, conexiuni neașteptate, o voce proaspătă în comunicarea ta.
În consecință, aspectele pe care le va face Jupiter, care este marele benefic pentru voi în luna iulie, chiar dacă pot veni sub formă de evenimente neașteptate, de schimbări bruște, de scoatere din zona de confort, sunt extrem de benefice, pentru că s-ar putea să fii smuls, metaforic vorbind, din ceva pentru a fi mutat în alt loc, alături de alți oameni, pentru ca tu să te poți dezvolta, pentru ca tu să ai parte de un viitor mai bun. Poate fi inclusiv o sarcină, poate fi ceva de genul succes peste noapte. Este noutate și este extrem de benefic pentru tine tot ceea ce vine la pachet cu aceasta. Mai poate fi și întâlnirea unui suflet pereche, o nouă relație de iubire, un nou hobby, o nouă pasiune sau o revelație în legătură cu o relație de iubire actuală. Apoi Mercur își reia mersul direct în casa a patra, unde a retrogradat pe 29 iunie și probabil, cel mai probabil, a blocat sau a încălcit aici comunicările legate de casă, de familie, de viața privată. Lucrurile încep în sfârșit să se miște din nou, conversațiile amânate pot fi reluate, documentele blocate pot fi semnate, deciziile legate de locuință acum capătă claritate, se cristalizează situația în legătură cu casa ta și cu familia ta. Soarele va începe și el tranzitul prin Leu și se alătură lui Jupiter pe casa a 5-a, extrem de benefică perioada pentru voi. Urmează câteva săptămâni în care vrei să fii văzut și poți fi văzut, în care poți să creezi, poți să te bucuri, poți să iubești, te poți distra. Te invită luna iulie să te bucuri de viață, să te relaxezi. Este o lună extrem de abundentă, de prosperă, care poate veni la pachet cu distracție, cu câștiguri, cu iubire foarte multă. Apoi, pe 26 iulie, se produc două evenimente simultan. Saturn staționează retrograd în Berbec pe casa întâi alături de Neptun și Saturn și Neptun vor fi în retrogradare. Saturn este planeta structurii, a disciplinei, a limitelor. Când intră în perioada de retrogradare, îți cere să revizuiești structurile pe care le-ai construit în legătură cu tine însuți. Ce limite ai stabilit în ultimele luni? Sunt reale, te servesc, te ajută, este un moment de revizuire internă, nu de acțiune externă. Și tot în aceea zi, nodul nord intră în Vărsător, pe casa a 11-a, iar nodul sud intră în Leu pe casa a 5-a. Aceasta este o schimbare de direcție evolutivă, atât pentru tine cât și pentru noi la nivel de colectiv. Nodurile lunare schimbă semnele. Pentru un an și jumătate, nodurile lunare vor fi în Vărsător și Leu. Nodul sub pe casa a 5-a îți spune că tiparele vechi legate de nevoia de a fi în centrul atenției, de a performa, de a fi admirat individual, sunt gata să fie eliberate. Nu mai ai nevoie de validare, să fii văzut, să fii în centrul atenției, doar să fii tu. Nodul nord pe casa a 11-a îți arată direcția, comunitatea, rețeaua, colectivul, viziunea comună cu alții, ori cu cine iubești, ori în comunitatea ta, ori planuri noi de viitor, dar planuri cu sens, planuri aliniate la era Vărsătorului. Practic treci de la a străluci singur pe cont propriu la a construi împreună cu ceilalți sau cu cineva important din viața ta. Iar la sfârșitul acestei luni se formează evenimentul de lună plină din Vărsător, exact în casa a 11-a, unde intră nodul nord, casa grupurilor, a prietenilor, a audienței, a visurilor colective, o culminație în această zonă, ceva legat de un grup, de o comunitate, de viitorul tău sau de o prietenie, ajunge într-un punct de claritate sau de încheiere. Și în aceea zi, Jupiter va face o conjuncție exactă cu Soarele din Leu pe casa a 5-a, iar acest eveniment capătă o putere specială pentru că este una dintre cele mai generoase zile ale anului pentru tine. Pentru tot ceea ce ține de creativitate, de exprimare personală, de iubire și de bucurie. Dacă există ceva ce vrei să lansezi sau să celebrezi, această zi are în ea o lumină aparte. Iulie este pentru voi o lună cu două viteze, una interioară și una profundă. La început de lună ni se spune să stăm liniștiți, să stăm cu minți, să analizăm, să ne gândim, mai ales în ceea ce privește identitatea, structura, și apoi totul devine mai distractiv. Avem parte de mai multă bucurie, ieșim în lume, mergem la petreceri, mergem în vacanțe, ne bucurăm mai mult de soare, de viață și de tot ceea ce iubim. Dragostea plutește în aer, miroase iubire și miroase bine. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Siguranță și conservare.
Această carte îți spune în felul următor: păstrezi în viața ta ce merită și ce nu te detașezi și dai la o parte. Un fluture. Pentru că, sub o formă sau alta, ești pus în fața unor fapte împlinite. Ești într-o perioadă de tranziție și de transformare, căreia ideal ar fi să nu îi te opui. Transformare, bucurie, frumusețe și romantism. Am mirosit iubirea din aer. Este un parfum dulce, un parfum de vară, un parfum bun. Și o licoare, o poțiune, împuternicire și revigorare, prospețime, ceva proaspăt. Voi, dragii mei, treceți printr-o perioadă nouă, printr-o perioadă de reînnoire, de resetare personală, cu Neptun și cu Saturn pe casa întâi, mai ales acum retrogradare. Este ca și când dați un examen. Ce ai învățat până acum? Ia să vedem ce știi. Să vedem dacă ești în direcția bună, dacă ai pornit pe drumul cel bun. Să vedem dacă ceea ce faci e bine. De ce? Nu pentru că ne pedepsesc planetele, ci pentru a ne ajuta să ne corectăm traseul, să ne reconfigurăm în cazul în care suntem pe drumul greșit. Să vedem ce ne spune și tarotul pe zona de relații, plan material și emoțional pentru iulie. Interesantă energia. Va fi interesant acel moment în care Jupiter va face acele aspecte. Este un tranzit destul de rar, să știți. Un tranzit care are legătură și cu întreg colectivul. Hai să vedem. Soarele, asul de spade și 5 de monede. Să nu-ți mai pară rău după ce ai avut. Să te gândești mai degrabă la ceea ce poți face de acum înainte. 5 de monede este o rană a abandonului, o teamă de succes și o teamă de a pierde. Iar această lună îți spune în felul următor: n-ai pierdut nimic. Sau ce ai avut și ce ai pierdut. Sau nu ai nimic de pierdut. Dacă tu crezi prin percepția ta că ai pierdut ceva, energia îți spune nu ai pierdut nimic, totul se transformă, câștigi ceva mai bun de atât. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi, energia vine și confirmă și spune nu pierzi nimic. Totul în viața ta, dacă este de calitate, dacă este aliniat cu cel mai bun potențial pentru tine, rămâne lângă tine. Aici, în zona de relație, unii dintre voi puteți cunoaște pe cineva. Dacă sunteți singuri, poate fi o persoană care a divorțat, o persoană care are o poveste similară de viață cu a voastră, poate fi faptul că în sfârșit se rezolvă ceva în relația voastră, odată cu intrarea soarelui în Leu, exact atunci când soarele intră în conjuncție exactă cu Jupiter. Poate fi o nouă relație de iubire, poate fi un nou mod de a iubi, poate fi o mare revelație că voi v-ați schimba și partenerii voștri de viață nu și că nu mai puteți continua împreună pentru că v-ați dezvoltat diferit, dar toate acestea nu dor. Sunt pentru voi revelații care vă ajută să vă dezvoltați mai mult sau să vă reconfigurați traseul, viața și relația. Spânzuratul. O situație se deblochează. Acolo unde anterior credeați că ați pierdut, veți vedea că de fapt nimic nu a fost pierdut. Întreaga perioadă în care voi ați așteptat a transformat și a vindecat. Și doar atât, nimic mai mult. Nu ați pierdut, nu v-a uitat. Pentru unii dintre voi mesajul este nu v-a uitat. Asul de spade și asul de bâte spun în acest moment că veți sta de vorbă, voi și cineva anume, voi și soții voștri, voi și soțiile voastre și veți ajunge la un numitor comun. Este o încheiere aici, o încheiere de etapă. Se trece la o altă etapă, mult mai productivă, care aduce mult mai multă bucurie și mult mai benefică pentru voi. Și împărăteasa. Același drum, aceeași traiectorie cu cineva potrivit pentru voi. Apare o schimbare și este o schimbare de destin și nu o spun eu, o spun astrele. Pe zona planului material avem regina de cupe, 9 de bâte și 5 de cupe. Stați că vreau să mai iau o carte. Mi-a făcut cu ochiul acest set. Ia să vedem ce aduce această lună pentru voi. Onoare. Onoare, respect. Ești onorat, ești prețuit, ești împărăteasa cuiva, indiferent că ești bărbat sau femeie, și luminare. Cineva te vede clar, tu vezi clar.
Tu vezi clar pe cine iubești, ce iubești, cine te iubește, cine te respectă și cine te onorează. Sau vezi clar ce ai deja și vei putea onora ceea ce ai deja. Este o lună fabuloasă, fantastică. La nivel de plan material, ceva nu te mai împlinește. Și ești chiar trist în acest sens, pentru că depui foarte mult efort, tot ceea ce faci cu foarte mult efort, lupți pentru tot ceea ce îți dorești, poate nu ți iese din prima ceea ce vrei să faci. Acest lucru, sub o formă sau alta, te-a epuizat puțin. Iar energia îți spune că s-ar putea să lupți mult și bine pentru ceva ce nu mai face parte din viitorul tău și din identitatea ta. Și că este timpul să schimbi ceva. Locul de muncă, mentalitatea, pentru că Uranus este în casa a treia. Casa în care locuiești poate fi în unele cazuri. Firma în care activezi, profesezi acum. Apare și aici o schimbare. O schimbare care te împlinește și din nou împărăteasa. Venus intră în Fecioară pe casa a șasea, casa a muncii și casa sănătății. Iar asta înseamnă că poți intra într-un alt colectiv de muncă. Asta înseamnă că ești adăpostit, ești în siguranță în cazul în care la locul tău de muncă se fac niște restructurări acum. Asta înseamnă că poate fi o promovare pentru unii dintre voi în această perioadă și este ceva neașteptat. Și faetonul, o schimbare. Iar în alte cazuri, mesajul este în felul următor. Nu ești copac, îți schimbi locul, îți schimbi norocul. Pentru unii dintre voi este o schimbare și are legătură cu destinul vostru și cu viitorul vostru. Ce aduce această schimbare, acest progres? Și este ceva ce vă împlinește. Uite, ceva nu merge bine în acest moment, dar este pentru că trebuie să ieșiți din spirală. Mai aveți foarte puțin timp la dispoziție să luați o decizie importantă pentru voi. Mai aveți un pas, fix un pas. Pentru unii dintre voi poate fi ieșirea dintr-o relație sau demisia. Ori unii dintre voi vreți să divorțați, ori vă dați demisia, ori vreți să vă dați demisia. Iar energia spune în felul următor. Așteaptă un nou contract de muncă, caută-ți altceva, nu fi impulsiv, nu o faci așa pe nepusă masă. Ceva se încheie și altceva începe. Aici este tehnologie, este alt loc de muncă, un nou contract. În unele cazuri, sigur că nu toată lumea trebuie acum să schimbe locul de muncă, dar este o informare, este un câștig de cauză, ceva se încheie și veți fi ușurați după. Nu vă speriați, nu vă panicați, pentru că începe o perioadă mult mai bună, mult mai benefică pentru voi, iar la nivel emoțional avem diavolul, 3 de bâte și 7 de bâte. Opui rezistență, te opui. Vrei să controlezi niște lucruri și energia îți spune așa nu se mai poate. Oricât de mult ai ține tu de anumite lucruri, de anumite convingeri, viața îți va arăta orică nu ești în locul potrivit, orică unii oameni trebuie să plece din viața ta, orică a venit timpul să faci o schimbare, deși tu nu vrei pentru că ți este comod. Însă, uite, energia îți arată că semințele au fost deja plantate, îți arată energia că poți merge departe, poți ajunge departe. Îți mai spune aici energia un singur lucru. Nu este o lună în care să rămâi pasiv. Chiar dacă este o lună de vară și de vacanță, tu în această perioadă poți începe să construiești în timp ce alții se distrează. La nivel de sănătate aici, poate fi sistemul osos sau tot ceea ce are legătură cu dantura. De asemenea, să aveți grijă la digestie, la ce mâncați. Nebunul. Nu mai ține de trecut, pentru că nici el nu mai ține cu tine. Trecutul, nici trecutul nu mai ține de tine. Este momentul zero. Ai tranzitele prin casa a cincea care sunt extrem de benefice. Soarele și Jupiter în casa a cincea. 7 de monede. Cu răbdare, vei vedea că totul se schimbă în viața ta. Și 10 de cupe. Cu cât amâni mai mult o hotărâre, o călătorie, o acțiune, cu atât vei fi mai frustrat. Chiar dacă nu vezi unde, ceva trebuie oprit pentru că altceva începe. Fabuloasă energia, ce pot să spun, nu pot decât să mă bucur pentru că și eu sunt berbec și am așa o idee la ce mă uit aici și
chinul, autoritate, putere și instinct primar. În unele cazuri aici este o persoană care te vrea și vine către tine indiferent ce îi spui tu. Nu ai ce să spui, persoana asta când ia hotărârea o ia și gata. Pentru alții dintre voi este o etapă în care să începeți să faceți lucruri fără visare, fără timiditate, fără a vă mai cere scuze că existați. Și energie, inteligență și curiozitate. Este și o perioadă de studiu. Este o perioadă de schimbare și de căutare de oportunități. De ce? Pentru că acele oportunități pe care voi le căutați sunt deja disponibile pentru voi. Dar voi trebuie să depuneți efortul, munca și voi trebuie să acționați. Talismanele. A căzut un talisman. O nouă iubire, o nouă etapă, o nouă pasiune, bucurii, o împăcare poate fi pentru unii dintre voi. Ceva ce va stresa foarte mult, ce v-a întristat foarte mult. Uranus în Gemeni, comunicare. Poate fi și o împăcare cu familia extinsă, poate fi ajutor prin familia extinsă, frați, surori, verișori, unchi, mătuși. Poate fi o schimbare de cartier, o schimbare de casă, poate fi o schimbare de comunitate, poate fi schimbarea mașinii, schimbarea rutei pe care mergeți la locul de muncă, dar este ceva benefic, deși voi vă stresați. Poate fi un nou loc de muncă, un curs la care asistați, pe care îl predați. Rinichi, se încheie o luptă de teritoriu, o luptă pentru teritoriu, vă găsiți locul. Aici, unora dintre voi vi se spune, a venit momentul să te impui și să trasezi niște granițe personale, pentru că altfel pierzi energie. Un talent, ai un talent, descoperi un talent sau cineva te descoperă pe tine, binecuvântări. Este o lună maxim de bună. Ori călătorești, ori îți schimbi locuința, ori îți schimbi țara, ori cineva vine de la depărtare și te vede pentru că te iubește. Este rost de mare iubire pentru unii dintre voi aici. Este mare iubire care te eliberează. Nu te eliberează omul, te eliberează sentimentul. Vei fi liber, vei putea fi liber să spui ceea ce îți dorești, iar în unele cazuri, în cazul în care ați avut sau aveți pe cineva, cunoașteți pe cineva care a fost izolat, da? Aici închis cumva, veți vedea că apar niște vești bune de eliberare. Te eliberezi. O situație extrem de stresantă din viața ta se încheie, ai chintă royală. Și nu este oricum, uite, din nou. Cineva te iubește. Primești foarte multe vești bune în această lună. Se încheie o karmă. Da, asul de cupe. Noroc din nou. Noroc în dragoste, noroc la bani. Faetonul care este și aici. Un nou drum. Măi, ceva se pregătește aici și n-aș putea să spun ce, dar broscuța se transformă în prinț. Adică ceva ce pare insignifiant, o situație, un mesaj, se transformă în ceva colosal, în șansa vieții voastre. Cineva te vede și te prețuiește și te onorează și te adoră, ești adorat. O nouă direcție, o nouă comunitate, niște grupuri de oameni în care intri acum. Nu te da bătut, judecata, gândește lucid. Iulie este o lună pentru discernământ, pentru minte limpede. O vindecare aici, un tratament care dă roade, mai ai puțin și termini și scapi cu ceva, o terapie, o călătorie, un drum pe care îl faci. Ai imaginea de ansamblu, vei ști la un moment dat. Te apasă o întrebare, ai o curiozitate, vei ști, afli. Uite, justiția, poate fi un divorț, poate fi o împăcare. Dar când spun poate fi un divorț, nu este cu traumă, nu este cu durere. Nu mai controla lucrurile. Fă doar ceea ce ai de făcut. Aici avem Capricornul și Capricornul vouă vă face quadratură, adică o stare de tensiune. Voi aveți Capricornul pe casa a 10-a. Se termină ceva tensionat la locul de muncă sau intri tu într-o poziție de autoritate. Cineva nu-ți mai subminează poziția de autoritate. Ești puternic, ești stăpân pe o situație anume. Poți să fii promovat. Ceva îți merge bine, iar inițialele sunt W, S și Z.
Este luna optimă pentru a trasa intenții. Totul trebuie să fie intenționat, conștient, intenționat. Ești primit cu brațele deschise undeva sau cineva vine cu brațele deschise să te vadă. Ceva ce a fost gata. Sunteți într-un punct de finalitate. Nu știu ce aveți în viața voastră, dar ceva se încheie și este spre binele vostru. Ceva legat de un bazm, o poveste, un bazm. Parcă nu vă vine să credeți. Niște vești care vă zguduie, dar în sensul bun, în sensul frumos. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o lună minunată. Ia uite, mai e un talisman aici norocos, I Ching. Ceva ce are o încărcătură culturală, ceva legat de tradiție, o încărcătură tradițională. Este totul oficial, se oficializează ceva. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!